Na, vezi, dacă te-ai ascuns și ai stat acolo și ai campat, tot te-o prins până la urmă. Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul Cercului de Film TV. Aici Alex cu Damian, ca întotdeauna. Și în acest mic episod, foarte scurt, o să vă prezint câteva tricks, câteva trucuri. Deci, prima chestie pe care trebuie să o faceți voi ca să aveți mai mult succes este că acest joc se bazează în principiu pe jocul cu fațe ascunse. Da? Deci, în aceste zone întunecate pe care le vedeți, uitați-vă numai la mâinile astea, ăstea se văd de la distanță. Iarăși, dacă noi suntem cu alb și el se uită, suntem mult mai ușor de depistat de către monstru dacă suntem cu alb decât dacă am avea un skin negru. Doi la mână, atunci când intrați într-un joc de genul acesta, da? Hai să zicem că suntem în harta aceasta. Vă duceți și faceți primul puzzle acesta. De ce? Pentru că ăsta este practic cel mai ușor. Chiar dacă ați greșit, nu trebuie să o luați de la capăt, ci continuați de unde ați rămas. Da? Deci când faceți puzzle-ul ăsta, aduceți tot timpul ăsta pe mijloc. De asemenea, când facem pianul, la pian e foarte greu. Vedeți că noi am făcut upgrade 3 la pian. De ce? Pentru că pianul este un puzzle relativ ușor, adică și poți să-l faci când vrei și cum vrei, e foarte simplu de făcut. Dar problema cu puzzle-ul ăsta cu pianul este că are foarte multe combinații în alea și până îl faci, ea te apucă toamna, da? Și atunci, ca să mă ajut, unul la mână, ăla care v-am arătat eu cu ăla de viteză, de dau click, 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 ăla este foarte ușor de făcut, e simplu, ăla nu-ți trebuie puzzle la el. Doi la mână la ăsta cu pianul, ăsta trebuie să te ajute cineva și atunci am băgat hack-ul ăsta și acum ăsta cu pianul e foarte ușor de făcut. Tips, când intri în sala asta, ții shift apăsat, fugi și dai cu amândouă mâinile, dai și cu mâna stângă și cu mâna dreaptă și cu mâna stângă foarte, foarte repede, uite așa, dacă ai greșit cu una, da, dacă ai greșit cu o mână, nu e nicio problemă, că dai cu cealaltă și dai și te tot plimbi și tot învârți, în principiu ar fi bine să stai cât mai centrat, cât mai pe mijloc. Și dacă cumva ai greșit, să zicem că ai ratat unul, nu te duci mai departe. Te oprești pe loc și îl împingi înapoi, pentru că dacă nu îl împingi înapoi, ăla te prinde și îți sare pe tine până te duci tu roată și faci o tură. Iarăși te folosești de aceste ușițe când vine, de exemplu, Mami Longley sau cineva după voi. Hai să vedem, vine. Uite, hai să vină, hai cuțuc. Vezi? Trage asta și poc, îi vine în față și nu mai poate să vină după tine. Bun, după aceea, în harta asta, niște tricuri. Cel mai bine ar fi să faceți întâi un puzzle 2 aici, în partea asta. După aceea să vă duceți pe sus și după aceea să mergeți în beci, aici de desubt. Cam asta e o logică, pentru că de obicei tendința celui care joacă este să se ducă pe sus, cel care joacă cu monstru. Acolo e mult mai ușor de prins că ești la vedere. Dar nu întotdeauna, bineînțeles. Vedeți? Am făcut un puzzle, mă uit. Și în timp ce faci puzzle-ul ar fi bine să te uiți să vezi ce e în jur, că dacă vine să o tăiați, nu așteptați până vine lângă voi. Deci aici la buline, șmecheria este în felul următor. Pui, te uiți stânga-dreapta, vezi acum care e șmecheria și întotdeauna le faci pe bulinele aia care sunt separate. Aici nu era cazul de chestii separate. Deci la jocul ăsta, aici, bulinele alea separate, încercați să memorați calupul care e cu mai multe, da? Deci cu mai multe buline. Și restul le faceți repede pe alea care sunt separate, că ele practic sunt cele mai grele. Da? Dacă le-ați făcut punctele alea separate, după aceea le faceți bulinele alea dintr-un calup mare. Ideea este că ar fi bine să folosiți iarăși căști sau să folosiți un mediu din ăsta care nu are foarte multe sunete. Adică dacă sunteți într-o cameră gălăgioasă, nu e ok. Deci, no, iarăși nu este ok să campezi. E ok să campezi, să stai, asta se spune camper în limbajul de joc, da? Dacă văd că oamenii te se tagă de chestia, eu mă duc direct la tren. Deci, bun, dacă este chiar numai să mai tragi de chestia respectivă sau așa, da, te duci direct la tren, nu te mai duci să mai tragi de ăla de făcut jucării, de jos. Te duci direct la tren, pentru că dacă vedeți că e unul mai în special undeva aproape de pilonul ăla, va trage ăla piesa respectivă. Și vă duceți direct la tren. Dar nu este ok să campezi tot jocul în cutie. Nu știu dacă îți dă, nu știu, ceva experiențe pe acolo, dar nu-ți dă nici tichete și nu-ți dă nici din astea de box. Na, vezi, dacă te-ai ascuns și ai stat acolo și ai campat, tot te-o prins până la urmă. Bun, acum, ce am vrut să vă mai arăt e surpriza noastră de la final, da? Surpriza noastră de la final este că îl avem pe Killy Willy, da? Care a făcut nivelul 100, n-am făcut nivelul 100, mai mult de 100, am ajuns la 102. Na, vezi, dacă te-ai ascuns și ai stat acolo și ai campat, tot te-o prins până la urmă.